Bine ați venit la tutorialul despre stațiuni, un alt modul al nostru care vă oferă o modalitate diferită de a vă organiza sejururile și vacanțele. Așadar, odată ce intri în stațiuni, rezervările sau căutările se desfășoară diferit. Începem cu regiunea pe care doriți să o vizitați. Să presupunem că vom sta în Europa și avem aici Africa, Asia, desigur, toate regiunile care au stațiuni uimitoare și să stăm în Europa. Apoi mergem la destinație și vedem că putem merge pe țări, iar în unele țări există zone specifice. Așa că, de exemplu, voi lua Costa del Sol din Spania și iată datele la care dorim să ne facem vacanța și vrem să selectăm o zi flexibilă în ziua respectivă. Voi alege 7 sau 14 zile. Asta înseamnă că platforma va căuta oferte în stațiuni cu până la 7 zile înainte sau după ziua pe care o aleg aici la check-in. Dar atunci vom putea, desigur, să alegem datele specifice. Deci, în acest exemplu, voi lăsa 7 zile și voi da click pe căutare. Acum platforma îmi va arăta în Costa del Sol câte dintre aceste stațiuni va trebui să căutăm și să aplicăm rezervarea. Aici, pentru această perioadă în care caut, avem aceste opțiuni disponibile: prețul mediu pe noapte, prețul total, desigur, creditele și punctele de loialitate. Voi merge pentru acestea și dau click pe vizualizare date și acum voi avea opțiunile: desigur, să văd poze cu stațiunea, informații despre ce cameră este. Deci, acest preț este de 882. Avem două opțiuni aici, care practic se schimbă în funcție de data. Putem alege săptămâna 17-24 iunie sau 24-1 iulie 2023 pentru această opțiune, dar acesta este un apartament cu un dormitor, deci va avea o sufragerie, o bucătărie, un dormitor și, desigur, o toaletă. Și acesta este un apartament cu un dormitor care acceptă până la 4 persoane. Deci, dacă împarți asta pe persoane, este un preț foarte, foarte mic. Și, bineînțeles, creditele pe care le veți câștiga. Punctele de loialitate la care puteți aplica informații importante sunt informațiile despre complex, adică acestea sunt facilitățile pe care le veți găsi în complex și activitățile disponibile acolo, astfel încât să știți despre terenul de golf, safari, scufundări. Aproape de magazine, parcuri tematice, parcuri acvatice. Acesta este tot ce vedeți și aici puteți vedea dacă este în interiorul complexului, dacă este în afara complexului sau aproape de complex. Acestea sunt, de asemenea, informații importante pentru alte informații, care este cel mai apropiat aeroport de complex și, din nou, informații importante. Deoarece pot exista anumite taxe obligatorii pe care trebuie să le plătiți odată ce ajungeți în cameră și sunt explicate aici despre aceste taxe obligatorii, așa că asigurați-vă că le verificați înainte de a face rezervarea pentru a avea surprize suplimentare acolo și, din nou, documente și așa mai departe pe care va trebui să le arătați odată ce ajungeți la locul respectiv. Așa funcționează pentru acest exemplu, să zicem, acest exemplu de aici. Bine, procesul de check-out este cam ca la toate tipurile de camere. Chiar dacă este un apartament pentru până la 4 persoane, trebuie doar ca o singură persoană să aibă rezervarea pe numele acelei persoane. Acum să ne uităm la un exemplu complet diferit. Mergem în Mexic, la Cancun, și hai să păstrăm aceleași date și să căutăm. Ei bine, aici veți vedea că avem o mulțime de stațiuni cu prețuri foarte, foarte mici. Dar, după cum puteți vedea aici, în stânga, avem deja un filtru care spune doar al inclusive. Deci, există o mulțime de stațiuni care au al inclusive obligatoriu. Deci înseamnă că singura modalitate prin care poți ajunge acolo este cu al inclusive. Dar prețul pe care îl vedem aici nu include totul. Deci aceste opțiuni sunt de genul 4 zile, deci 3 nopți. Deci aveți aici o mulțime de opțiuni din care puteți alege dintre toate aceste stațiuni pe care le avem aici, unele uimitoare, desigur. Dar, după cum puteți vedea aici, scrie al inclusive. Deci, hai să dăm click pe vezi datele. Și din nou, funcționează ca exemplul anterior pe care ți l-am arătat. Vedeți pozele cu detaliile stațiunii.
Și aici vedeți câte date diferite avem pentru camere. Dar informații importante aici, în afară de activitățile stațiunii și așa mai departe, sunt informațiile importante despre taxe și, deoarece este o stațiune all-inclusive obligatorie, înseamnă că trebuie să plătiți întotdeauna taxele all-inclusive odată ce ajungeți la hotel în stațiune. Așa că iată taxele obligatorii, iată taxele pentru all-inclusive care sunt explicate aici. Ok, apoi toate informațiile. Deci acestea sunt toate informațiile pe care le aveți despre cameră și, din nou, trebuie doar să faceți click aici pentru a rezerva acum. Din nou, acestea sunt informațiile. Vedeți, este un all-inclusive obligatoriu. Deci este diferit de exemplul pe care vi l-am arătat anterior. Și, bineînțeles, prețul pe care îl plătiți aici nu include taxele all-inclusive obligatorii. Deci, din nou, ele sunt explicate aici. Vezi aici, explică cât vei plăti odată ce ajungi acolo, toate informațiile pe care le ai despre stațiune. Și din nou, trebuie să faceți click aici pentru a confirma că înțelegeți aceste opțiuni. Și aceasta este, de asemenea, o informație foarte importantă. Nu uita să rezervi și să finalizezi rezervarea. Și din nou, poți aplica și punctele tale de fidelitate și creditele de călătorie disponibile. Și, de exemplu, asta o voi plăti chiar acum. Și apoi va trebui să plătesc taxele suplimentare odată ce ajung la stațiune pentru pachetul all-inclusive. Din nou, dacă aveți întrebări specifice despre aceste informații, nu uitați că avem aici asistența noastră. Trebuie doar să dați click aici pe secțiunea de ajutor pentru călătorii sau chiar pe fax, pe secțiunea de întrebări frecvente și veți găsi o mulțime de informații sau veți solicita asistența noastră pentru orice informații suplimentare pentru a finaliza rezervarea.